Bă, ia uite-l mă pe gheuțul de stătea, bă. Bă, băiatule. Bă, tu nu știi, nenec? Just time places you are again. Up, down, now. Back, motherfucker. Nigga, motherfucker. Nigga. De ce nu vezi, mă? O bombă, wow. Ce? Da, Sniper. Da, tu crezi că eu sunt proști. Eu este proști, fă, tu ești proști. Uite, tu n-ai tras când nu m-ai țintit. am direct, direct. Eu am tras când te-am țintit. I'm nothing. Yeah. You say I'm crazy, 'cause you don't even... Mă, tu voi de unde dracu mai trageți? Futu-vă în gură să vă afut. Futu-vă în gură să vă afut. Tu ți-ar de-al tău. Uite ce spamează dracu. Iu. Până sară, fucem păiu. Mă, acum auzi? Păi, eu fucem. Alo? Right, free, motherfucker. Băi, nu te aud. Bum! Pium! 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 Sniperul! Da, mă. Just like this. Acum, da. Uite. Bulangiori Nu știu ce aveau? auzeam. Ce aveau ei bulangiori. Rău, da. Nu-mi l-a adus, Andreea. Te-ai gândit tu mult? Ce? Lasă idee. Nu știu, Răzvan. Stai să vede telefonul, ca șef de o lună. Da. What the? Ce ai făcut? M-ai băgat în așteptare, cum ce-ai făcut? Din nou, mă bagi în așteptare, Răzvan, mă disperi. Motherfuckers! Menținut, apel preluat, apel căcat, momentan destinatare este... Băga mea-și dicușorul în gura ta. Cum te vorbești? Bă, uite-l pe sniperul meu. Bună ziua, dragă domnule, vreau să vă anunț că acesta este sniperul meu. Vă așteaptă să vă împușcă. You are sexy, but I'm so sexy if you don't know. Cuțu. Abo, mai ești, bași tu când puiile mele te mai bași tu, măghiațele. Buști! Ai zburat și tu. A zburat și tu și mă tăi jiguzle. Ieși și cum așa cu toată inima. Altă scenă. Nu mai știu să spune ce dată trecut. Așa cam bani. Băi, jiguzle, ieși cum unde trec minte sunt pula mea. Băi, mamă, vrei să întorc friptura asta? Nu. I know for nothing. Only... 73 de glonții. Perfect, motherfuckers! Motherfuckers! Uite-mă pe bulangicul, stătea acolo! Stătea acolo! Ce te păscă, mă? Uite-l acolo, bulangerul.
But you don't think I'm... Încă ceva încărcat nu ea. Nu încărcata. Și eu nu am os. Și... Pe aici trebuia să... da. Commander. Dacă vrea te împuși, bă, în cap. Pușcă eu pe tine în cur. Păi nu mai fugi. Nu mai fugea. Nu doi voie. Pă, stai drecu. Mă fut în strasa, mă, de vrei să... Vrei să te prind, mă? Deci mie îmi place mai mult aceste sniperi. Aceste sniperi. Dar nu înțelege eu. Uști. Îți place și băi, mă ușor în puile mele. Că vă plecați voi pe voi. Iluminați concord. Nu, dar nu mai da în puile mele, stați pic. Mă scuzați, am pus puțin pauză. Mother! Am făcut un screenshot, băga mea și cu gurata, treci dracu. Fă unde puile mele sunteți voi cu. Își, am ajuns de Elișa. Să întoarcă asta. Haide, puile mele. O să joc. Ce, mă? Da, blea. Ce? What the fuck? Bazooka! Se pun și... Mai să conectat pe Facebook-ul tău? Nu. Te rog puțin, lasă-mă 2 minute de poziție. Nu. Te rog. Nu. Te rog din suflet, că nu merge să stai. Lasă-mă măcar să termin ăsta. Da, bă, da, merge, stai, nu mai intram. Vezi? Și așa nu intram. Ba da, intrai după asta, nici nu suflava. Păi da, asta n-am terminat din... Motherfuckers! Motherfucker! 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 Bă, ce bă, facem 1v1, bă? Ei, fraieri! Bă, sincer, bă, fac ce vreau că ficații mei să-mi zici pompar că vreau destin. Știi cum zic? Eu am pus mie în alcoolimie. Nu mă pot să mă oprești și degeaba tu te insistezi. Repeți! Oh, what the fuck? Commander! Pium! Commander! Pium! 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 Commander! Pium! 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 Commander! Pium! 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 Tu ce fă? Tu scapul tău! Gata? Easy for the goalkeeper, that. Easiest game of my life. Da, sprave așa. Cine trage în pizdarul mă ăsta? Futu-te în gură să te afut. Easy game of my life. Bă, dar nu te dufă așa. Wow, iluminați confirm. Enemy spawn. Ca pe asta, ca pe CS. Mă, dar ce dracu ăsta, bă, iluminați confirm.
Pe la spate, pe față. Dar pentru seabă. Bă, cât trage, bă? Tu te trage, bă, ăsta? Nu mai trage, bă, futu chiar în gâtul, mătie. Futu-ți gâtul, mătie. Gâta, măta, măta, gâta. Gâta, gâta, măta. Easy game. Life. Man, what do you do? What do you do? What do you do? Motherfucker! Mini bazooka is perfect. Aș periculos. Os. Aia mai în cale de dorsor. Sărna? Ai venit și tu? Bine. Bine. This is game of my life. Bomba Bush. Yes, anything cute. Bang! Mother. Ce prea făcut de greu. Motherfuckers! Easy game of my life. Nice one. Păi da, mă, că eu nu trebuie. Nu știu. Și acum final, nu? Where's him? Hai băga mea de cu ușorul. Până la fata aia, ok.